Maestrul din Sies. Pe frumoasa plajă Rodos, din insulele Sies, scăldată de apele Oceanului Atlantic, era liniște. Un bărbat de 27 de ani abia se trezise după ce adormise privind apusul și auzind cântecul valurilor. Contempla pescărușii care vorbeau un limbaj pe care începea să-l deslușească. Observa și învățase deja comportamentul acestora. Venea adesea aici, fiindcă se îmbarca din Vigo. A început să audă de la distanță monologul unui bărbat. Pe măsură ce se apropia, auzea și mai clar multe vorbe spuse fără pauză. În spatele vorbitorului era o femeie care tăcea, neavând spațiu să intre în dialog. Trâncăneala a devenit mare și a durat multe minute. Când în cele din urmă a încetat, vorbitorul s-a așezat epuizat pe jos. Femeia îl cunoștea și își dorea o schimbare. În timp ce bărbatul ei era conectat cu nisipul, femeia s-a îndreptat spre tânărul bărbat, s-a așezat lângă el și a tăcut. A simțit energia înaltă a acestuia și a rămas să se simtă bine în această tăcere, alăturându-se curând și bărbatul ei. Au continuat toți trei să stea în liniște. Liniștea tânărului bărbat îi ajuta să stea în liniște. Maestre, a spus vorbărețul. Tânărul l-a privit în ochi. Maestre, a continuat vorbitorul, cum să fac să tac mai mult și să fac mai mult? Ține buzele închise și mișcă mâinile, i-a spus acesta. Nu pot. Spune că poți și mențineți concentrarea pe acțiunile mâinilor. Nimic nu e mai obositor decât să acorzi atenție la nimicuri, să spui multe vorbe și să le repeți la nesfârșit ca un patefon stricat. Așa e, vorbesc aceleași vorbe și obosesc. Cred că nimeni nu e mai grozav decât mine. Eu știu totul din ceea ce ar trebui să fac alții și trebuie să am controlul. Fiecare are Dumnezeul lui, a spus maestrul. Ce înseamnă asta, maestre? Orice om știe ce are de făcut. Și să nu mă mai întrebe pe mine? Nimeni nu are de ce. Tot ce vrem să știm e în interior. Doar ego-ul tău crește, crezând că ești mai mare, că știi totul. Este, de fapt, o iluzie, o percepție falsă de-a ta. Adevărul e în interior, iar atunci când ești pregătit să-l afli, te vei elibera. De ce anume să mă eliberez, maestre? De tot ce te ține pe loc. Vorbitorul a tăcut, uluit de adevărul acestor cuvinte, care au adus la suprafață o multitudine de situații când a clocotit în interiorul său. Dacă nu i s-a dat întâietate, maximă atenție sau altcineva știa ceva mai mult decât el. Ani de zile a fost condus de furia sa interioară. Tot timpul acesta a fost nemulțumit și vorbea zilnic la telefon multe ore despre mărunțișurile pe care le făcea, iar apoi se odihnea răpus de energia vorbelor spuse de el. Cuvintele conțin multă energie, de aceea cei ce vorbesc mult nu fac nimic altceva, nu construiesc. În plus, se vede clar că nu ai încredere în tine și nici ceilalți nu te cred,
și devii obositor și fals. Ți-ai adormit sinele, ți-ai construit o iluzie din care nu ieși. Ceilalți văd, însă tu nu îi asculți până când nu te ascultă ei pe tine, de fapt, deoarece dacă nu-ți susține iluzia, îi acoperi cu vorbe înșirate ca pe un șirac de mărgele. De aceea îi critic pe toți, vorbesc cu unul și îl critic pe celălalt, iar asta este cam toată activitatea mea zilnică. Exact, tu nu permiți să auzi și să vezi adevărul. Ți-ai astupat urechile și ți-ai învăluit ochii în infatuarea ta. Și doar când te validează cineva, îi mai acorzi puțin atenție. În rest, nimic. Vorbești în spatele lor că sunt limitați. Maestre, ești măreț. Chiar așa fac. Îți mulțumesc pentru că mi-ai spus adevărul. Acum văd și aud. Ce să fac să mă schimb? Du-te și ascultă pe scăruși. Învață să asculți și accesează tăcerea interioară. Aici sunt pescăruși mulți. Maestre Sies, este o onoare pentru mine că am ajuns în preajma ta. S-a ridicat, s-a înclinat în fața acestuia și a luat în tăcere femeia de mână și a plecat. Aerul a fost vânturat cu ușurință de valurile oceanului care s-au izbit de stânci, confirmând și ele schimbarea. În adâncul său, acest om a vrut să se schimbe. Simțea apăsarea vorbelor sale și pașii l-au condus spre maestru. Când omul acesta a stat pe loc, celălalt a venit. A fost locul și momentul potrivit. Liniștea domnea în continuare în insulă. Colonia de pescăruși putea fi văzută și auzită de cei care au ajuns aici. Nisipul alb și fin era vizitat de ocean. Ca și cum, atunci când veneau apele oceanului, acestea poposeau pe nisip. Totul vine la timpul divin. Maestrul Sies a pornit spre far, călăuzit de intuiția sa, spunându-și în gând că vapoarele ajung la țărm când este liniște.